Evident că mai avem propuneri sau pregătite proiecte destul de ambițioase. Vrem să construim un parc de baterii solare în jurul stației de epurare din orașul Drochia, care ne-ar ajuta să... Acum este o inițiativă a Ministerului Energeticii din Republica Moldova ca să unească locurile de consum. Astfel, noi amenajând, construind un parc de baterii solare, am avea posibilitatea prin această oportunitate oferită de minister să asigurăm cheltuielile de energie electrică a mai multor instituții printr-un singur parc. Inclusiv a stației de epurare sau nu? Inclusiv prioritatea zero, să zic așa, pentru noi este să asigurăm consumul de energie electrică pentru întreprinderea municipală Apă Canal. Pentru Asta ar ajuta la tarif? Ar ajuta la tarif? Ar ajuta semnificativ la tarif, pentru că la moment costurile pentru energie electrică pentru întreprindere sunt foarte mari, ținând cont și de faptul că, vorbeam anterior, am implementat un proiect foarte mare și acolo a fost dotată cu tehnologie foarte multă care consumă energie electrică. Dorindu-se automatizare la maxim, avem un consum mare de energie electrică. Pentru că au mai fost construite această stație de tratare, au fost dotate și respectiv prioritatea noastră este ca să încercăm să ajutăm întreprinderea municipală Apă Canal ca să nu mai aibă aceste costuri pentru energie electrică, reducând în acest fel tariful la apă și canalizare. Încercăm acum și aceasta să o rezolvăm. Deci ambiții și proiecte, inițiative de proiecte le avem mari. Vom munci foarte mult